Contactată de Jurnal TV, mama lui Marian Lupu nu a confirmat și nici nu a infirmat informațiile despre relația de rudenie dintre Ioana Babi și Larisa Lupu. Doamna Larisa, sunteți Nu, eu nu stau de vorbă cu nimeni. M-am săturat de minciuni, de atacuri acasă, la serviciu, la ușă chiar și așa mai departe. Candidatul PD la șefia statului nu a fost de găsit pentru a comenta afirmațiile. În același timp, purtătorul de cuvânt al președintelui interimar, Iulian Bercu, spune că nu există nicio legătură de rudenie între Ababi și Lupu, totul fiind o confuzie de nume. Pe de altă parte, membrii AE nu sunt deranjați de un eventual grad de rudenie. Dacă ne uităm foarte bine în populația Republicii Moldova, cu siguranță o să găsim tot felul de rude verișori de gradul 2, 3, 4 și 5, dar probabil nu e relevant. Suntem cu toții rude de la Adam și așa lucrurile chiar sunt mai complicate. Nu comentez. Ar fi bine că atunci când se scrie în presă să fie date confirmate, dar nu speculații. Presa din Chișinău a scris că Ioana Babi este și cetățean al României din 2006. Deși liderul socialiștilor a criticat în repetate rânduri demnitarii cu cetățenie română, Igor Dodon a declarat ieri că este gata să voteze pentru Ioana Babi la funcție de președinte al țării. În vârstă de 68 de ani, Ioana Babi este membru al Academiei de Științe a Moldovei. În 2005, la propunerea Partidului Comuniștilor, Babi a fost numit ministru al sănătății în guvernul Tarlev. El a exercitat această funcție până în 2008, după care a revenit în fotoliul de rector al Universității de Medicină. Premierul Vlad Filat a recunoscut ieri că democrații au înaintat la prezidențiale candidatura fostului ministru al sănătății Ioana Babi, iar liberal-democrații optează pentru Veronica Bacalu, ex-guvernator al Băncii Naționale.